Dragi frați, dragi surori și tare, tare dragi copilași, soția mea și cu mine ne bucurăm foarte mult că după o lungă vreme suntem iar în mijlocul vostru și aș vrea în această seară să vă vorbesc despre Mântuitorul nostru Iisus Hristos, dar să încep cu o poveste. Mi se pare copilașilor le place o poveste, așa? Și vom începe cu o poveste. Primul rege al evreilor a fost Saul. Și el avea la curtea lui un copil cu numele de David. David ucisese pe Goliat, izbăvise pe evrei și Saul îi căzuse drag acest copilaș și îl luase la el, la palatul lui, și într-o zi erau curtenii, nobilimea țării adunată la regele Saul. David era și el pe acolo. Saul avea lângă tronul său o harfă tare frumoasă. Și micul David l-a rugat pe Saul: dă-mi voie să cânt și eu pe harfa aceasta. Și regele i-a spus: îmi pare rău, nu are rost, am fost păcălit. Eu am plătit o groază de bani pentru harfa asta, mi-au spus că nu știu cum, dar au încercat muzicanții cei mai mari. Scoate așa niște sunete urâte, de trebuie să-ți astupi urechile. Cei mai mari muzicanți au încercat și n-au reușit. Cum o să reușești tu, un copil? Dar David a insistat: lasă-mă. Și când a pus el mâna pe harfă, parcă corzile îl așteptaseră pe el să dea muzică. Și harfa toată jubila și se bucura și câteodată plângea. Ea se bucura, era viață în harfa aceasta. Și când a terminat, toți curtenii erau în lacrimi. Și Saul, foarte mirat, l-a întrebat: dar cum se face că niște cântăreți renumiți n-au reușit să cânte pe această harfă și tu, un copilaș, ai reușit? Și el a spus: rege, toți cântăreții au vrut să cânte pe harfă cânticul lor și harfa n-a vrut. Eu am cântat pe harfa aceasta cânticul ei, cânticul harfei. N-ați auzit cum i-am amintit ce frumos era când erai un arbore tânăr în pădure și pe copacii tăi își făcuseră, pe crengile tale își făcuseră cuiburile păsările și ciripiau în crengile tale, și când pe jos se jucau furnicile și copiii se zbenguiau în umbra ta. Și ați văzut cum harfa se bucura când i-am amintit vremea când a fost arbore în pădure. Și pur mi-am amintit harfei de o zi tristă, au venit oameni răi și au tăiat copacul, l-au ucis. Și harfa, ați auzit cum a început să plângă amintindu-și de acea zi tristă. Dar eu după aia am îngăiat harfa, am spus: ai murit copac, ai murit. Dar din ce a fost copac, altădată, uite, s-a făcut o harfă. Și acum pe tine se poate cânta slava lui Dumnezeu. Și atunci harfa a înțeles de ce a trebuit să moară și ați văzut cum se bucura iarăși. Când va veni Mesia, Mântuitorul, mulți vor încerca să cânte pe harfa lui cântecele lor și va da un sunet foarte urât. Noi pe harfa lui Iisus trebuie să cântăm cântecul lui, cântecul gloriei lui din vecie, cântecul umilinții lui când a coborât pe pământ, cântecul suferinții lui toată viața și apoi pe Golgota, cântecul învierii lui, cântecul înălțării lui, cântecul revenirii lui. Și atunci harfa va scoate cântece frumoase. Și aș vrea ca în seara de astăzi să vă cânt nu un cânt al meu, cum cred că și ceilalți predicatori aici în biserică nu o fac. N-aș vrea să cânt un cântec al meu, ci cântecul lui Iisus, că nu există cântec mai frumos decât acesta. Spune în pasajul din Scriptură pe care l-ați auzit, în 1 Timotei 2, că Iisus Hristos s-a dat pe sine însuși ca preț de răscumpărare pentru toți. Preț de răscumpărare. Ce e un preț de răscumpărare? Ce e aia un preț de răscumpărare? Preț de răscumpărare. Dar ce mai fi și aia preț de răscumpărare? Să vă spun că pentru mine s-a plătit un preț de răscumpărare.
Când eu am plecat din România, s-au plătit multe mii de dolari ca eu să pot pleca. Și când a primit guvernul nostru miile astea de dolari, m-a lăsat să plec. Altfel, poate zăceam în vreo închisoare acum. Fratele Pit, când a plecat din România, tot așa s-a plătit un preț de răscumpărare pentru el. Au fost ostatici americani în Liban, mai sunt încă 2, dar au fost mai mulți. S-a plătit pentru ei un preț de răscumpărare. Teroriștii care i-au luat au cerut atâția bani și li s-au dat și astfel ei s-au liberat. Și acum se spune despre noi că pentru noi Iisus a plătit un preț de răscumpărare. Dar pentru cui a plătit un preț de răscumpărare? De ce? Noi eram în închisoare? Eram într-o țară cu dictatură? De până unde preț de răscumpărare? Noi acum suntem în America, aici religia este liberă, fiecare din noi suntem liberi, nu suntem la închisoare, nu avem nevoie să ne plătească cineva un preț de răscumpărare. Noi suntem în regulă. Ce rost are toată chestia asta cu un preț de răscumpărare? Dar dacă cumva suntem și noi la închisoare? De ce vorbești că noi suntem la închisoare? Păi dacă aș fi la închisoare, aș ști. Sunt în casa mea, sunt la locul meu, am serviciul meu, mă plimb unde vreau, nu sunt într-o închisoare. Dar dacă cumva ești într-o închisoare și nu știi, nu se poate să fii într-o închisoare și să nu știi. Ei bine, eu am fost în închisoare cu mulți oameni care nu știau că sunt în închisoare. Câteodată chinurile erau așa de groaznice. Așa de groaznice, nu vreau să vi le descriu, sunt copii aici. Erau chinurile așa de groaznice că unii, neputând rezista la chinuri, s-au dezis de credință. Iar alții, sub chinurile acestea, s-au prăbușit. Alții au rezistat, dar au avut de suferit enorm. Iar unii au scăpat de toată suferința, cum credeți? Devenind nebuni. Mulți frați și surori ale noastre au devenit nebuni, nu numai în închisori comuniste și în închisori musulmane și în mari suferințe, unii au devenit nebuni. Și eu am fost cu creștini care în închisoare au nebunit. Era așa de grozav, a fost un tată cu 4 copii închis. Acum să fii tu închis, asta nu e mare lucru. Hai să zici, ai un copil, dar ai 4 copii. Și a văzut pe copii, unul după celălalt, murind de foame. Nu ai să fii tu bătut, dar alta s-a auzit, că-i bătut copilul tău și bătut un alt copil. Ăsta la un moment dat a scăpat de toată durerea, a nebunit. Și unii din nebuni aveau o nebunie foarte fericită. Unii credeau că sunt rege, unii credeau că sunt Napoleon, altul credea că e Sfântul Francis de Asizi, altul credea că este nu știu unde. O ziceau foarte bine, vedea pe fața lor fericire, ei au nebunit, ei erau în închisoare și nu știau că sunt închiși. Acum tu știi că nu ești închis. Nu cumva ești nebun și ești închis. Nu să vă spun capitolul și versetul, că atunci o să citiți numai versetul ăla. Citiți toată cartea prorocului Ieremia și o să găsiți un verset. Scrie acolo, neamurile sunt, cine mai știe cum urmează după aia? Neamurile sunt nebune! Tot! Neamurile. Neamul american, neamul român, neamul evreu, neamul arab, care vrei. Neamurile sunt nebune. Eu n-am întâlnit niciodată niciun nebun care știa că el e nebun. Și cumva noi toți, omenirea, participăm la o nebunie și nu știm că suntem nebuni. Și dacă nu vrei să crezi Biblia, Institutul de Sănătate Mentală a Americii, este Institut Național de Guvern de Sănătate Mentală a Americii, a publicat în august anul acesta că 43% din americani au o boală mentală care se poate diagnostica. Și ce înseamnă 43%? Jumătate din americani. Jumătate din americani sunt nebuni. Acum în Parlamentul englez, acolo era odată o dezbatere. Și unul s-a supărat și a strigat, jumătate din membrii Parlamentului sunt nebuni. Imediat președintele a sunat clopoțelul, n-aveți voie să spuneți lucrul acesta, retrageți cuvântul. E bine, o să retrag. Jumătate din membrii Parlamentului nu sunt nebuni. Dacă spune care al doilea e nebun, care e întâiul și care e al doilea. Spune că 25% din copiii Americii
sunt tulburați emoțional. Și institutul acesta de sănătate mentală e politicos. El spune numai că jumătate sunt nebuni. Biblia spune neamurile, 100% sunt nebune. Eu umblu prin multe case, prin multe orașe și aud câteodată o femeie plângându-se, nu știu cum este, parcă toată familia noastră e nebună. Și se miră că e nebună. Și de ce se miră că e nebună? Că e ea nebună. Că dacă n-ar fi nebună, nu s-ar mira că e nebună. Că sunt nebuni. Neamurile sunt nebune. Și ajunge să te uiți la ceea ce se întâmplă între neamuri, ajunge să deschizi televiziune. Ajunge să deschizi un ziar, vezi numai nebunii. Unul contra celuilalt război, unul contra celuilalt revoluție, unul cu bombe, unul în pușcă, unul ia nevastă altuia, unul se îmbate, unul nu acționează normal acolo. Unul nu acționează normal. Neamurile sunt nebune și fiindcă sunt nebune, nu-și dau seama că sunt într-o închisoare. Sunt în închisoare. Nu știu că sunt nebuni. Biblia spune că toată lumea zace în 1 Ioan. Toată lumea zace. Cum s-au ciudit? Eu nu zac. Aleluia, eu sunt sănătos, sunt bine, eu să zac. N-am nicio boală, sunt atlet și toată lumea zace, zice acolo. Și unde zace? Acum există și diferite locuri. Zace într-un spital frumos, zace acasă, zace pe drumuri. Deci toată lumea zace în cel rău, într-o închisoare. Ce e stăpânitorul Americii? Vedea pe bine, America e o țară democratică, n-are stăpânitor. Dar hai să zicem așa, președintele Reagan, nu? El ar fi stăpânitor. Dar Biblia spune că este un alt stăpânitor. În Ioan 14 vorbește de un stăpânitor al lumii acesteia. Și știți că nu e președintele Reagan. Este vorba de diavol, și el stăpânește lumea aceasta. Și noi trăim fericiți cântând, neștiind că suntem sub stăpânirea celui rău, că suntem sub stăpânirea unui vrăjmaș. Dar cum se poate să fiu eu? Unul trăiește de 30 de ani, de 50 de ani, eu trăiesc de 77 de ani, mulți înainte. Nu vă mirați. Eu am avut o mamă foarte înțeleaptă, foarte înțeleaptă. Ea m-a învățat de când eram mic. Totdeauna să-ți dorești singur, că atunci știi că ți-ai dorit sincer. Altul dacă îți spune, nu știi. Și de aceea eu când îmi spun vârsta, spun și mulți înainte, să fiu eu sigur. Așa. Și trăim într-o lume a celui rău, avem un stăpânitor rău și nu ne dăm seama de lucrul acesta, suntem închiși și nu ne dăm seama, spune Scriptura, despre toată omenirea. Suntem închiși în păcat, nu? Suntem închiși în păcat, închiși în fără de lege. Acum când ești închis într-o celulă, îți dai seama că nu faci 3 pași, ajungi la un zid, faci 3 pași înapoi, iar la un zid, aici este o ușă, aici sunt gratii, îți dai seama că ești închis. Și noi suntem închiși. Spune Scriptură, suntem închiși. Și nu ne dăm seama că suntem închiși. Păi nebunii nu-și dau seama că sunt închiși. Dacă cumva noi toți facem parte din nebunia aceasta, scapă de nebunie numai o singură categorie de oameni. Nepoțelul meu de 9 ani, cumva m-a auzit vorbind că omenirea e nebună. Și el m-a întrebat, zice, și eu sunt nebun, eu cum să fac că nu sunt nebun? Adică, tu știi, iacul la nebunie, spune într-un psalm, citiți toți psalmii și o să găsiți, spune, frica de Dumnezeu este începutul la ce? A ieșit din nebunie. Asta e singura ieșire de nebunie. N-ai frică de Dumnezeu, ești prins în această nebunie. Acum, care e nebunia aceasta? Cum se arată nebunia aceasta? Poetul nostru Eminescu a spus, urechea ne minte și ochiul ne înșală. Și noi credem în înșelăciunea ochiului și a urechii. Eu văd culori și zic, sora asta este îmbrăcată într-o rochie bleu, cealaltă e îmbrăcată într-o rochie verde. Ea e îmbrăcată într-o rochie. Verde și albastru sunt culori care se formează în ochii mei. În afară de ochii mei nu există culorile acestea. În afară de ochii mei, cei care ați făcut școli știți, există numai unde electromagnetice. Și când undele acestea electromagnetice ating ochii mei, formează aici culoarea albastră sau culoarea verde. Eu aud muzica. Singurul lucru care ajunge la urechile mele sunt unde electromagnetice, de o altă lungime. Și când ele ajung la urechile mele, e un do sau un re sau un fa, aceasta formează. Și eu iau drept realitate lucrurile pe care le văd și le aud, sunt unii triști. Mi-a murit cineva drag,
În Africa există triburi care în fiecare seară plâng când văd că soarele a murit, soarele a apus. Păi nu știe că nu există apus de soare. Fiecare apus de soare este un răsărit de soare, nu? El a pus aici câțiva metri mai încolo, el nu există la soare un apus. Și dar noi credem în aceste răsărituri și în aceste apusuri când soarele miliarde de ani nu răsare, nu apune și nici dragii noștri n-au răsărit și n-au apus, s-au dus să trăiască într-o altă lume care este misterioasă pentru noi. Noi trăim în nebunia de a crede ceea ce ochiul vede și urechea aude, nu știind că există o altă realitate în spatele lucrurilor acestea. Noi credem fiecare în prejudecățile noastre. A spus Einstein, marele savant, mai curând spargi un atom decât o prejudecat, decât o superstiție. N-am întâlnit, eu sunt evreu și frumoasa mea nevastă tot evreică, niciodată să nu spui nevastă. Spune frumoasă nevastă. Îi face ei o plăcere și îți merge și ție bine. Nu pierzi nimic. Îi spui neveste un cuvânt frumos, ea se învârte și te servește și îi spui un cuvânt urât și merge rău ție, că nu te servește așa. Totdeauna spune frumoasă nevastă. Mai ales eu pot să o spun ca adevărat, că este frumoasă. Și așa. De nevastă totdeauna se întrerupe. Așa. Și noi suntem prinși în aceste prejudicăți și nevastă mea și eu suntem evrei. N-am cunoscut niciodată niciun evreu care să spună că arabii au dreptate. N-am cunoscut niciun arab să spună evreii au dreptate. Am cunoscut nenumărați unguri, dar profesori, oameni cu atâta carte, știau istorie. N-am cunoscut un ungur care să spună Transilvania e România. N-am cunoscut. N-am cunoscut niciun român să spună Transilvania e Unguria. Fiecare este într-o închisoare. Așa m-am născut, ungur m-am născut, eu am dreptate. Român m-am născut, eu am dreptate. Eram împreună câteodată într-o celulă mare și bietul frate Curii trebuie și el să știe că e tot pe acolo a umblat. Așa. Eram împreună. Erau catolici, ortodoxi, luterani, baptiști, penticostali, adventiști și așa mai departe. Și nu puteai să-l scoți. Nu puteai să-l scoți în închisoare în care era, dacă s-a născut catolic, papa de la Roma. Și dacă s-a născut ortodox, trebuie să-ți faci crucea de la dreapta la stânga și trebuie să săruți o icoană. Și dacă era adventist născut, spunea despre sabat și așa mai departe, și evrei. Și fiecare avea o celulă de închisoare, putea să meargă 3 pași, să lovia de un zid. Făcea 3 pași, să lovia de un zid. Nimeni nu putea ieși din prejudecata lui. Și apoi, marea închisoare a păcatelor, a nelegiuirilor, fiecare nu cunoaștem propriul nostru păcat și știm de câte păcate am vrea să ieșim. Și nu reușim să ieșim, suntem închiși. Poate ați auzit, în America există o mare confesiune, se numește Church of God, un fel de penticostal sunt ei. E o denominație mare, are 1.200.000 de membri. Știți cum s-a început? Era un negru, un biet negru, care predica. Avea și el o mică adunare și predica. Și a venit la el un alb. Și spune, eu ce să fac? Eu îl iubesc pe Dumnezeu, îl iubesc pe Hristos, dar iubesc și băutura. Și știu că e greșit să beau și să mă învăț atâta de rău. Deci a spus apostolul Pavel să bei nițel vin pentru stomac, dar eu n-am nimic cu stomacul. Și nu beau puțin, eu beau mult. Și aș vrea să mă las, dar pentru nimic în lume nu pot. Nu pot. Caut să fug de cărciumă, dar e ceva care mă atrage. Și negrul i-a spus să nu mai fuge nicio cărciumă, ci să mergi spre cărciumă. Cum eu să merg? Dumneata predicatorul spune să merg, să intri în fiecare cărciumă. Și când intri în cărciumă, te pui în genunchi și mergi în genunchi spre acolo, barul ăla unde se vinde, de la ușă spre bar să mergi în genunchi și să spui, dă păcătosului de mine o țuică, să dă păcătosului mie un pahar de vin. Și păi nu pot să fac lucrul acesta, că mă fac de râs. Uite-te, de râs ești și așa, că dacă ți-ai în șans de viață nu ești de râs, nu ești un om care ai un nume bun, ai un nume rău. Așa că tot una, te râde pentru unul, te râde pentru alta, dar așa să te umilezi, să te recunoști păcatul și e păcat. Uite-l fac, dar știu că este păcat. Și în genunchi să faci păcatul acesta și tot ce bei să bei în genunchi. Și omul ăsta a mers din cărciumă în cărciumă și așa a făcut. Și s-a strâns bețivi în prejurul lui
Și au crezut că e biat, dar el încă nu era biat. Și s-a creat în prejurul lui asemenea atmosferă că ciomarii n-au vrut să-i mai dea lui de băut. Și omul acela a întemeiat organizația aceasta Church of God, care a crescut și are acum sute de mii de membri. Dar fiecare din noi avem păcate pe care am vrea, vedem că este rău. Sunt într-o celulă de închisoare, aș fi vrut să fiu într-o grădină, aș fi vrut să fiu cu familia mea, dar e un zi de aici. Și aici e o fereastră cu grație, nu pot să ies. Și noi nu putem ieși din închisoarea aceasta, suntem închiși, fraților. Să nu fim nebuni, să știm că suntem închiși. Un om închis e închis, n-are ce face. Și apoi vine închisoarea cea mare a faptului că suntem muribunzi. Nu știu dacă v-am povestit aici în adunare, dar în anul acesta mi-a dat Dumnezeu un dar mare, m-am întâlnit cu unul de sus de tot din guvernul sovietic, din Rusia. Așa de Dumnezeu, am fost într-un loc, a fost el și am fost eu. Și, sigur, am făcut cunoștință unul cu altul și când am spus Wurmbrand, el citise toate cărțile mele, cunoștea toată istoria mea, că el urmărea. Era contra religiei în Rusia, el avea cu lupta asta contra religiei, m-a ținut 4 ore de vorbă. Era așa de interesat, m-a ținut 4 ore de vorbă, asta era viața lui, să combată religia, să închide pe creștință. Asta era viața lui, asta era ocupația lui. Și acum îl avea pe Wurmbrand în față. Și cumva era într-o societate. Nu o să vă spun mai detalii, că nu vreau să spun numele, era într-o societate și s-a vorbit în societatea aia și că în Rusia e persecuția religiei. Și el a spus, că este unul Wurmbrand care umblă prin lume și spunea asta. Și m-am întrebat, eu sunt Wurmbrand. M-a ținut 4 ore. Cred că am vorbit de persecuție, nu e adevărat. Adică să lăsăm lucrul ăsta, să lăsăm, nu mai vorbim de persecuție. Vreau să vă întreb altceva. Să vedeți o convorbire cu un om. Să întrebăm altceva. Într-o zi, eu nu o să mai fiu pastor și dumneavoastră nu o să mai fiți un conducător al Partidului Comunist și al guvernului acolo. Amândoi vom fi murit, vom sta într-o groapă, va cădea iarbă peste groapă, asta, zăpadă peste groapa noastră, o vreme, o nevastă, un copil, un prieten va plânge pentru noi, până vor muri și ei. Și cu vremea să va uita groapa. Nimeni nu va pune o floare acolo, sunt atâtea gropi uitate. Nu în cimitir. Domnule, ce se întâmplă după moarte? Dacă după moarte nu se întâmplă nimic, eu zic ca dumneavoastră, comunismul este cea mai bună societate, mai mare dreptate decât sub comunism nu va exista. Va fi așa de bine, așa de frumos, se vede de pe acum. Unde mai există în toată lumea așa coți frumoase după alimente, cum sunt la dumneavoastră? Să aveți frumuseți, da. Vor fi toate frumuseți, Cum ați visat, așa va fi. Nu va fi. Dar de murit vom trebui să murim. Și dacă vom muri, ce se întâmplă după aia? Noi în țară, pe vremea regelui, era obiceiul, dacă era cineva condamnat la moarte, i-am apucat lucrul ăsta și mai bătrâni aici poate să-și aduc aminte, era obiceiul, dacă era cineva condamnat la moarte, seara dinainte îi se dădea un banchet. Ce vrea el să mănânce? Vrea pește, vrea friptură, ce vrea el? Vrea vinete, îi se făcea. Ce vrea el? Asta îi se dădea. Vrea să bea vin, bere, șampanie, îi se dădea. Și după ce a mâncat și după ce a băut, după ce el executa. Și dacă totul se termină la moarte, i-am spus, atunci cea mai frumoasă viață în lumea aceasta, fie ea capitalistă, comunistă, cea mai frumoasă viață, e un banchet dat cuiva care e condamnat la moarte. Mâncăm, bem, petrecem și după aia murim. Nu vedeți că e ceva groaznic. Și am povestit eu în tinerețea mea. Eu nu știam de nicio religie, nici de cea evreiască, nici de cea creștină, nu știam de nicio religie. Dar eram un tânăr care îmi plăcea să gândesc. Și mergeam des prin cimitire, o fac și acum, și citeam inscripțiile pe pietre de mormânt. E tare interesantă lectură, o fac și acum. Oriunde am ocazia, mă duc la un cimitir și citesc ce scrie pe pietrele de mormânt, e mai important decât o bibliotecă. Tare multe lucruri am acolo. Pe fiecare piatră de mormânt scrie 2 cifre. Anul nașterii și anul morții. Și între ele e o linie. Ăsta a fost general, mai bine decât general să poate, nu exista alt grad mai mare. General. A fost general, cât a muncit săracul să ajunge general, s-a născut, a ajuns general, a murit, o linie peste chestia asta. Alta a fost milionar, e bine să fie milionar. S-a născut, a ajuns milionar, a murit, s-a tras o linie.
altul a fost poet, altul a fost membru al guvernului, altul a fost cine știe ce soț fericit, soție fericit. Și peste toate se trage la urmă o linie, nimic din toate astea nu rămâne. Și atunci, acel fiind, eu umblam prin cimitire și îmi spuneam, eu vreau să găsesc o partidă care poate da tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Și am găsit partidul ăsta. Și am spus toată povestea lui Iisus Hristos, ca și copiii aici. Ne-am spus, începând cu nașterea, cu toate chestiunea astea. Am spus până la înviere, la înălțare, i-am spus, stăteam și să-mi tai în gura mea, pentru că când unul de sus de tot din guvernul sovietic, stând așa, mă ținut 4 ore și m-a ascultat cum ascultă copiii, bă, și așa asculta. Și după aceea, eu am schimbat într-o altă, eu așa se face că eu vorbesc mai multe limbi. Și acum și el vorbea mai multe limbi. El nu om cult. Și a schimbat limba în care vorbea, ca ea din prejur să nu înțeleagă. Și a spus, domnule Wurmbrand, acum vă cunosc personal, am cunoscut până acum numai cărțile, și vreau să vă spun, eu cred în comunism, cred în ateism. Dar sunt două lucruri, două întrebări la care noi, marxiștii, nu avem un răspuns. Prima întrebare la care noi nu avem răspuns este cum să face că existența există. Că există ceva în lumea asta, nu avem explicație. Noi explicăm totul prin evoluție, nu știu dacă știți tot ce e evoluție. Când întâi a fost un vierme, din vierme s-a făcut o broască, din broască s-a făcut o vacă, din vacă s-a făcut o maimuță, din maimuță s-a făcut un comunist. Bun, asta e evoluție. Asta e evoluție. Deci, noi explicăm totul prin evoluție. Dar noi nu avem un răspuns. De unde s-a luat evoluția? Cine a făcut evoluția? Și cine a făcut primul vierme? La asta noi nu avem răspuns. Și un al doilea lucru la care noi nu avem răspuns este ce se întâmplă după moarte. Și de aceea voi, biserica, sunteți tare și noi suntem slabi. Șef al guvernului, care să spună lucrul acesta, că n-au răspuns la chestiunea ce se întâmplă după moarte. Toți suntem închiși în închisoarea aceasta. În celula în care am fost eu puteam să fac 3 pași încolo, 3 pași înapoi, 3 pași încolo, 3 pași înapoi. Al 4-lea pas nu era posibil să fac. Și noi toți putem face 10 ani de viață, 50 de ani de viață, 77 de ani de viață, poate 100 de ani de viață. Dar la un moment dat te lovești de un zid, de la un zid la alt zid și în altă parte nu mai poți merge, suntem închiși. Toți suntem închiși. Și acum, fiindcă toți suntem închiși, toți avem nevoie de răscumpărare. Dacă s-ar găsi cineva, cum s-a găsit pentru ostaticii din Liban, a dat cineva bani, nu? Și a scos ostaticii. Pentru mine s-au dat bani grei. Și am ieșit. Pentru altul, dacă s-ar găsi cineva să-mi plătească un preț, ca eu să pot ieși, cât timp sunt nebun și nu-mi dau seama că sunt într-o închisoare, și îmi trebuie mie Hristos preț de răscumpărare, pentru ce să mă răscumpere? Merge foarte bine, uite, automobilul mă așteaptă aici în față, mă duc să mă plimb, nu am nevoie de nicio răscumpărare, nu sunt închis, n-am niciun bai, cum se spune în Transilvania, nu? N-am un bai. Avem un bai foarte mare, de care nu ne dăm seama, fiindcă nu avem frică de Dumnezeu, avem baiul ăsta că toți suntem închiși, în păcat, în fără de lege și în sentința asta de moarte, prin frica de moarte, spune în Scriptură, diavolul ne ține pe noi, pe toți robi. Și asta este ceea ce vom experimenta noi toți. Noi toți. Iisus s-a răstignit pentru noi. Și El e la mijloc. E la mijloc între dreptatea lui Dumnezeu și nevoia noastră de a fi mântuiți. Între dreptatea Lui, care spune pe drept, omul ăsta trebuie pedepsit, sufletul lui e pierdut, condamnat. Și dragostea care spune, dar eu mi-am dat sângele pentru el și să fie mântuit, este deschisă ușa pentru fiecare dintre noi. Și știind că avem o asemenea ușă deschisă, noi putem să păstrăm inima liniștită, stați liniștit la mijloc, la mijloc. Maria Magdalena a stat la mijloc, ăsta e cifra 7, ăsta e locul cel sfânt. Nu alergând încolo și încoace. Ăsta este locul cel sfânt. Era odată un vapor. Știți copii ce e un vapor? Știți ce e un vapor? Un vapor, știți? Ce? Un automobil care merge pe apă. Așa. Era odată un vapor, așa. Ai mers cu vaporul vreodată? Ai mers? N-ai mers. Așa. Bun. A fost odată un vapor mare, care trecea oceanul, și când era în mijlocul oceanului, deodată o furtună mare
vasul gata să se scufunde, capitanul de ordin, toată lumea în bărcile de salvare, el adusese pe fetița lui de vreo 5-6 ani să meargă și ea cu el pe vapor, dar avea o femeie care îngrijea de copil și femeia aceasta se năpustește în cabina în care dormea copilul și spune: repede, scoală-te, îmbracă-te, vaporul să scufundă. Fetița se freacă pe ochi, zice: da, tăticu unde-i? Tăticu-i capitanul, el e la cabina de comandă. Dacă el e la cabina de comandă, tatăl meu nu lasă el să se scufunde vaporul cu fetița lui. Eu pot să dorm liniștit. Asta înseamnă 7, să stai liniștită, să nu te frămânți. Avem un Tată în cerul, cum o să lase să se scufunde vaporul în care sunt copiii lui? Numai prin credință în jertfa lui Iisus să deveniți copiii lui. Și toată grija aceasta a trecut. Era odată unul la malul mării și făcea semnul unui vapor, un mare vapor transoceanic, îi făcea semne să se oprească, să-l ia și pe el. Și era un adult acolo lângă copilaș și spunea: nu fi prost, poți să oprești un automobil și hai să te ia. Dar un vapor transoceanic nu se oprește pentru tine. Copilul nu s-a interesat de ce spune omul ăsta mare și a făcut mai departe semne vaporului și vaporul s-a oprit. Și de pe vapor s-a lăsat o barcă mică cu niște marinari care au venit, au luat copilul de pe mal, l-au dus la vapor și când era copilul sus pe covertă, când copilul era sus pe covertă, a strigat omului de jos: Domnule, eu n-am fost tâmpit, eu am știut ce fac. Capitanul vaporului e tatăl meu și dacă el e capitanul, oprește și un transoceanic pentru mine. Oprește un transoceanic. Iosua a avut un război și n-a ajuns să bată dușmanul bine până seara și de acum soarele apunea, luna se ridica, dar și-a adus aminte cel care conduce soarele și luna, e tatăl meu. Și a strigat: Doamne, oprește soarele, oprește luna, că mai am aici de bătut ceva. Și s-a oprit. Asta înseamnă când ai prins taina cifrei 7, nu te frămânți nici înainte, nici înapoi, nici la dreapta, nici la stânga, nici în sus, nici în jos, ci stai liniștit ca Maria Magdalena: eu știu în cine m-am încrezut, el a murit pentru mine, mai multă dragoste nu se poate, el și acum, cerul e așa de frumos, dar ar putea el să ducă așa zile îmbătătoare de bucurie, prin grădinile acelea, cu flori care dau o miriazmă, cum noi nici nu putem gândi, și totul e așa de frumos în cer, și în loc să se bucure de aceste frumuseți, el stă acolo și zice: Doamne, uite, ăsta a omorât, ăsta a furat, ăsta a curvit, ăsta a mințit, ăsta e mândru, ai luat-i așa, și acolo, în toată murdăria asta noastră. Și se roagă pentru noi, ca să se roage pentru noi, el trebuie să pronunțe cu buzele lui sfinte relele astea ale păcatului și inima lui se scârbește, dar el iubește. Eu vreau și aici toată viața mea să fie închinată. Uite ăstora din biserica din Bellflower, care s-au adunat duminică, și din alte biserici și de pretutine, toți cei care gem sub povara păcatului și vreau să fie și vor să fie mântuiți. Slavă Domnului, există suflete care au înțeles lucrul acesta și sunt cumva la mijloc. Misiunea pe care o conduc să ocupa până acum, numai cu ajutorarea bisericilor prigonite în țările unde domnește ateismul, acum noi am extins lucrarea noastră și la țările musulmane, fiindcă mai prigoniți sunt creștini în țări musulmane decât în țări comuniste, numai că nu se știe lucrul acesta. Și din întâmplare, Dumnezeu a vrut. Am aflat despre 200 de frați ai noștri, 200 de frați ai noștri dintr-o țară musulmană, Sudan. Ei n-au spus nimănui, n-au scris nimănui, nu s-au văitat nimănui, așa s-a făcut că am aflat. Acolo s-a aplicat legea, se numește legea Sharia, lăsată de profetul Mahomet. Dacă faci ceva care nu-i place lui Mahomet, acum el e mort, în fine, care nu-i după legea lui Mahomet, îți stai mâna dreaptă și piciorul stâng. Și avem 200 de frați acolo, care așa l-au iubit pe Iisus și au stat așa aproape de El, pe El l-au răstignit și noi să putem suferi și să rămânem liniștiți, curajoși, să nu ne văităm. Avem 200 de frați la care le-a tăiat mâna dreaptă și piciorul stâng. Vă închipuiți ce durere, de unde mai câștigă o pâine pentru copiii lor. Noi acum ne străduim să strângem bani ca să le facem proteze, știți, mâna artificială și piciorul artificial costă $400 de persoană, $80.000, cine știe când o să avem și dacă o să avem atâția bani, dar în fine,
Sunt frați pentru care Iisus e într-adevăr un nume mai presus de orice nume. Și cu drag își dau viața pentru el. Am avut ca român, din sânge apă nu se face, mie mi-s dragi toți oamenii, dacă când aud de un român, parcă e mai ceva pentru mine. Și mai ales de o româncă. Și în Uniunea Sovietică, baptiștii de acolo au tipografii clandestine. Noi introducem la ei mașinile. E foarte greu să introduci o mașină, nu introducem o mașină, introducem o roată odată, altă roată, o pârghie, și până merge un inginer și pune toate astea împreună. Și avem o biată soră, 7 ani ea a lucrat în această tipografie clandestină, o fată tânără. Cei și cele care lucrează în tipografia clandestină, mai rău decât în închisoare, nu văd niciodată lumina soarelui. Ca să nu poată fi trădare, ca să nu fie desconspirare, ei intră în pivnița asta, în fundul pământului, unde este tipografia aia, li se aduce hârtie, li se aduce cerneală, li se aduce ceva de mâncare, dar acolo lucrează, acolo dorm, acolo mănâncă, nu văd lumina soarelui. Ea n-a văzut lumina soarelui 7 ani, după care a murit, jertfindu-se pentru Iisus, numele ei un frumos nume românesc, Elena Chiriac. Cumva ca român m-am simțit mândru, cineva din neamul meu, care stă la mijloc, în locul sfânt al lui 7, nu aleargă nicăieri, un gând are: Doamne, Tu ți-ai dat sânge pentru mine, ce pot face eu pentru Tine? Și aș putea să vă dau multe exemple de acestea. Avem frați și surori sfinte care știu să fie la mijloc, acolo unde este Iisus. Închei spunându-vă numai că am predicat în Africa de Sud și la un moment dat sunt invitat: trebuie, frate, neapărat să mergi în casa aia, că este o bătrână de peste 100 de ani și dorința ei să-l vadă pe fratele Wurmbrand, trebuie să mergi. El am obosit, m-am dus acolo. Bătrână de peste 100 de ani, dar mai vedea, citea Biblia, mintea ei era clară, de umblat nu mai putea umbla, și mi-a spus să-ți spun de ce te-am chemat. De când ți-am citit prima carte, de când am auzit despre dumneata, m-am rugat tot timpul să vii în țara noastră și să predici, și în fiecare dimineață și în fiecare seară m-am rugat pentru dumneata. Și când am auzit că ai venit în țara noastră, m-am rugat ca să ai adunări mari și ca să suflete să se întoarcă la Domnul. Mă mirasem eu de ce fuseseră adunările mari, credeam că eu sunt cineva, Richard Wurmbrand, vin că eu fălos, veneau fiindcă bătrâna asta neștiută de nimeni, a stat în centru, n-a umblat nicăieri, dar a avut ușa deschisă înspre cer și acolo s-a întâlnit vocea ei slabă cu vocea lui Iisus, care făcea același lucru ce face ea. El se ruga pentru cei vinovați și ea se ruga pentru cei vinovați, albi și negri din țara lor, să găsească acest drum al lui Iisus. Și cu asta eu am terminat mesajul. Pentru mine e o mare bucurie că am fost destul de sănătos să vin printre dumneavoastră, să vă ajute Dumnezeu să aveți gândul mereu îndreptat înspre acela unul care spre slava Tatălui și pentru mântuirea noastră s-a jertfit și a continuat, jertfit fiind pe o cruce, a continuat să ne iubească, ne iubește și acum. Și El e la mijloc și să învățăm de la El liniștita acceptare a tot ceea ce Iisus dă. Poate să fie câteodată greu de purtat, să păstrăm nădejdea când se pare că totul e disperat, o mamă care disperă de copilul ei, un soț care disperă de soție sau soție de soț, sau altul în chestiuni bănești, când numai fiecare avem câte o problemă. Să nu disperăm, să stăm liniștiți, avem în ceruri pe unul care ne iubește din inimă întreagă. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin. Dacă v-a plăcut acest mesaj, dați like și subscribe. Te invit să urmărești episodul următor în care Richard Wurmbrand va predica despre Închis în închisoare partea 2. dând un share, sunteți o binecuvântare pentru cineva.